Bună seara, bună seara, doamnelor și domnilor, stimați spectatori, e o mare bucurie, o onoare și o plăcere de a fi în seara aceasta împreună. Sunt generalul Bartolomeu Constantin Sărvoiu, un gorjean nordean, bineînțeles, de câteva sute de ani, dar mai ales, în primul rând, ca și dumneavoastră, un român care iubește tradiția. Bine, în seara aceasta, eu sunt mare maestru al Marilor și la Turnaia Română, 1800, cea mai veche obediență masonică, 142 de ani. Și am avut o idee, dar înainte de a vorbi de ideea de a pune în practică această minunată muzică, muzică care părinții noștri, bunicii noștri au iubit-o și o iubi și dumneavoastră, am totuși bucuria de a saluta pe voi toți. Voi toți care sunteți oameni deosebiți și care fără îndoială fac o mică glumă, ne simțim mai bine în sala aceasta decât domnul președinte Biden la Jeddah, unde fac multe grimase între mari șeici arabi. Bine, noi ne simțim bine și nu facem nici fel de grimase, pentru că suntem bine într-adevăr. De bine. De aceea vreau să salut trei persoane care sunt în mod special dragi, sufletul meu. Toți sunteți dragi pentru că sunteți în sala aceasta. Voi saluta o doamnă, mare doamnă a științei românești, doamna ministru Ecaterina Andronescu, sunteți aici. Generații de savanți au fost formați în această școală politehnică, Ecole Politehnică, una cel mai importante instituții. Lângă dânsa un mare ierarh, un român, care a trecut 20 de ani în Ierusalim, îl salutăm cu toții, Sfințitul nostru episcop Ieronim, care a fost numit în Serbia de o săptămână. Va reprezenta România, țara noastră iubită, în condiții dificile, avem vreo 400.000 de români, care, din păcate, nu ca să dă voie să vorbească limba română. Să-l sprijinim cu toții, vom merge, o delegație dragă, la Vârșeț, când va fi intronizat și îl ajutăm, pentru că vrem ca românii să fie prezenți și în Serbia. Și că vorbim de Serbia, avem și o delegație. O delegație care special a fost 9 ore de la Belgrad, atunci de seară, e condusă de domnul colonel Petrovici, Dragomir Petrovici. Este marele maestru al marilor știință a Serbiei, în fără cu profesorul universitar Ilia Brunceschi, un mare savant, și a vrut să ne vadă și să asiste. Dar, înainte de toate, câteva cuvinte. De ce orchestra maestru Hiram? E bine, domnilor și domnilor, la sfârșitul secolului XVIII, în timpul Revoluției franceze, apare un nou gen de cafe-concert. De ce? Pentru că Revoluția franceză a permis ca mult să poată exprima. Și atunci apare o cafenea, un cafe-concert, unde oamenii dansează, mănâncă, beau și chiar cântă și cântă de revoluționar. E bine, cafe-concertul se va dezvolta, și vom ajunge la mijlocul secolului să fie foarte la mod. Pe atunci, în secolul XIX, apare o nouă noutate, bine, apare filmul mut. Și filmul mut va fi acompaniat de orchestri. Orchestrii care erau în aceste cafe-concert și care continuau să cânte. Apare după aceea și primul război mondial, care cu cei trebuie să opim telefoanele, da? Născulați, așa. Da, anii în urmă, când era cafe-concert, nu au telefoanele. E bine, vine primul război mondial și după primul război mondial vine o perioadă faste. Anii 30. Bine, închipuiți-vă, doamnelor și domnilor, în anii 30 apare moda la Belle Époque. E bine, în 30 apare o modă care face mai ales referință la anii 1900. Deci la Belle Époque 30-40, dar face referință la anii 1900. Momentul cu aia oamenii se distrau, beau, mâncau, se simțeau fericiți de 30-40. După doar război mondial, din păcate, le cafe-concert cam dispar, dar apare totuși o lungă perioadă. Eu, părinții dumneavoastră și bunicii au cunoscut-o, faimoasele orchestre care se numeau Fostopapete, Michel Legrand, Reconi, noi cam ne-am ducem aminte, care fac această muzică de inimă, muzică frumoasă, care ne merge și la crește la urechi, nu bum, bum, bum. Și ea va culmina cu cineva pe care îl cunoaște fără îndoială, Andrei Rieu. Andrei Rieu a venit în România, bine, cu 100 de oameni,
dar pot să vă spun că suntem chiar mai buni decât ieri, nu avem 100 de oameni, dar suntem mai buni și vă mulțumim. E bine, această muzică am avut ideea să o prezentăm. Și am trecut cu acest om deosebit, Radu Petru Mitrofeni, cititoare, da? Și-a zis, măi, Radule, hai să facem și noi ceva frumos. Nu bum, bum, bum. Ce să facem, mare maestru? Hai să facem orchestră de cafe-concert. Și bine, am muncit, Radu, ușor, cu birocrația românească, o cunoașteți mai bine ca mie, și după luptă seculară, ca doar câteva luni, bine, am avut în sfârșit această maestru Hiram. Deci, maestru Hiram, este un maestru mic, îl veți găsi din Vechiul Testament, cel citește Vechiul Testament, fără doială, îl va găsi. Regele Salomon, înțeleptul Salomon, a vrut să facă o foarte frumoasă, un frumos templu. E chiar lui Dumnezeu, Dumnezeu a tot putere. Și bine, a chemat pe acest maestru Hiram, templul a fost terminat, pentru că câteva, trei tarfele de mele l-au omorât. Dar noi acum vom continua acest templu, acest templu al frumuseții, al muzicii. Pentru că există un proverb în franceză. Borjan o să vi spună în franceză, îi traduce la music adusile meros. Muzica înducește în arabă. Ei bine, această muzică, noi am vrea să fim, eu la 7-7 ani ca general, aș dori să avem chiar un regim militar care să impună muzica înainte de toate, nu armată, mai trebuie muzică. Ei bine, aceasta îmi permite să vă prezint acești oameni excepționali. Oameni excepționali într-o lume care nu prea mai avea repere. Și voi începe fără îndoială cu fondatorul orchestrei, Radu Petrovici. Capel maestru la vioară, doamna Gianina Mărghiu. Aici. Viola întâia, Mihai Predescu. Tot vioara întâia, Mihai Rasoian. Vioara a doua, doamna Alexandrene. Vă fac o mărturisire nouă de nimeni. Am visat toată viața să cânt la vioară. Și apoi la 10-11 ani, tata am zis, măi, tu trebuie să veți, să faci vioară. Iar la Mihai Vitaș, până la jumătate, am cedat, era prea grea. E bine, am rămas cu această ideal, vioara. Și mă rog lui Dumnezeu, zic, Doamne Dumnezeule, dacă vă fi reîncarnat, vreau să fiu și un Paganin. Doamne ajută, în fine. Violoncele Gabriela Flora. Și la contrabas, eu am învățat, grație lui Radu Petrovic, te rog, că contrabasul există piese speciale pentru contrabas. Veți vedea, avem piese speciale pentru contrabas. E bine, avem la flaut, la fuit înșante, flaut fermetar, este doamna Liliana Bilciurescu. La clarinet, Maus Grigorescu. Oboi, doamna Ana Maria Radu. La trompetă, Sebastian Serafimovici. Bravo! La pian, Mădălin Aene. La percuție, e bine, nici asta n-am reușit să fac, este foarte dificil, foarte dificil, este tovarășa de viață al fratelui Radu Petrovici. Tot aștept să mă invite la nuntă, mi-am promis că poate anul viitor, da? Și am citit trei copii, da? Doamna Imola Tamaș. Da? Ajută-mă. La trombon, Liviu Filip. Doamne ajută! La chitară, Răzvan Grigorescu. Și avem doi soliști. Din păcate, uite, nici voi te-am pus, am. Din păcate, dar mă cap, o să prezint bine. Solistă, Daniela Bușan. A venit, așa. Și solist, Sebastian Stoian. Numai două cuvinte am să le spun și franceză, pentru că o să vă prezentăm și în sănătate. Mesdames, messieurs, Jules-le Général, Bartolomeu Constantin Savoie, le grand maître, grand loge national roumain, 1980. Eh bien, on vous présente pour la première fois le plus beau orchestre
mettre, mettre, Iram, un orchestre de café-concert avec des merveilleux, merveilleux instrumentistes. On vous souhaite succès. Et maintenant, que la musique commence. Bravo.